Stimați telespectatori, bună ziua! Sunteți la emisiunea Știrile Săptămânii. Facem o sinteză a celor mai importante evenimente din autonomia găgăuță. La Comrat s-a desfășurat un meeting în susținerea persoanelor acuzate de trădare de patrie. Circa 100 de reprezentanți ai societății civile, inclusiv politicieni din Găgăuzia și părinții locuitorilor din Comrat, acuzați de separatiști, teroriști și trădare de patrie, au organizat o acțiune de protest împotriva acțiunilor serviciilor de securitate moldovenești. Activistul Leonid Dobrov a menționat că tinerii din Găgăuzia au fost trași la răspundere neîntemeiat, deoarece nu există fapta comiterii unor acțiuni subversive și cu caracter separatist. Aproximativ 100 de membri a societății, inclusiv politicieni, părinții copiilor care au fost acuzați de separatism, terorism și locuitorii din Comrat au ieșit să protesteze împotriva acțiunilor serviciilor secrete din Republica Moldova. Mitingul a fost deschis de către activistul Leonid Dobrov, care a menționat că tinerii din Găgăuzia sunt urmăriți penal în mod greșit din cauza faptului că acțiunile lor au un caracter de separatism. Da, într-adevăr, tinerii din Găgăuzia au fost reținuți, dar acești copii nu sunt vinovați. La meeting au fost ambii părinți ai copiilor care au fost condamnați. Ei au spus că audierea în cazul copiilor a fost din nou amânată. Părinții au criticat dur de asemenea serviciile secrete care au reținut copiilor. Должен был состояться суд 7 числа в пятницу. Мы там были в Кишиневе. Детей видели издалека, нас не подпустили к ним. Сорвали суд. Сорвали по причине, что свидетели явились без документов. Это, видимо, какой-то страх у них там. Они сейчас перенесли на 5 число, на 5 декабря, после выборов. Надеемся только на Бога. Выборов, да. Да. Посмотрим, что дальше будет. Тетя Лена сказала, уже сорвали суд преднамеренно. Это прокуратура все делает, конечно. Они боятся предпринимать какие-либо меры, потому что народ волнуется тоже, возмущаются все люди в Гагаузии. Естественно, тянут время. Они ничего не предъявляют, до сих пор нет никаких предъявлений, доказательств, всего. Tinerii din Găgăuzia sunt reținuți ilegal și au devenit victime anume a lumii politice. Vrem să trăim în pace ca parte a Republicii Moldova și să fim alături de toate popoarele. Activistul social Mihail Vlah a spus că acești tineri trebuie să fie eliberați. Мы несколько недель назад собирались на митинге. Мы сделали обращение к центральным властям страны, что отпустите этих ребят. Эти ребята не виноваты. И еще раз мы требуем, до выборов отпустите ребят. Не надо по ночам их прятать и там, и там. До выборов это наши требования народа. Это проблема всей Гагаузии. Președintele Comisiei Permanente Juridice pentru Drepturile Omului și Politicii a Legalității, a Ordinii Publice și Mass Media, Ivan Burgutji, consideră că nu există nicio dovadă reală ca acești tineri să fie acuzați. Pentru această propunere au votat toți participanții ca tinerii să fie eliberați. La sfârșitul acestui meeting a fost adoptată o rezoluție. Mijloacele financiare alocate din fondul rutier destinate lucrărilor de reabilitare a drumurilor locale ce asigură accesul la instituțiile de menire social-economică au fost suplinite. Modificarea programului de repartizare a mijloacelor fondului rutier pentru anul 2014 a fost aprobat de către guvern. Un drum se repară și în satul Beșghios. Bașcanul Autonomiei Găgăuzia a vizitat satul Beșghios, unde s-a familiarizat cu lucrările de reparație a drumurilor din această localitate. O porțiune de drum de 1,5 km va fi îndeplinită în varianta neagră. Lucrează și organizația de construcție din orașul Cimeșlie. Muncim aici și desfășurăm lucrări de reparație în sat. Acum sunt lucrările de pregătire. Această echipă de construcție planifică în timpul apropiat de a finisa lucrările de reparație. Etapa finală va avea loc la primăvară. Suma totală a proiectului este de 8 milioane de lei.
și este finanțată din bugetul rutier. Repararea acestui drum are loc în cadrul programului național. Было дано обещание нам, что мы эти... Sunt 3 drumuri care sunt la evidența prim-ministrului. Unul dintre ele este Comrat-Ciumai, al doilea Cedrlunga-Berșghios, această porțiune de drum, și a treia Abdarma-Ferapontivca. Au fost alocate finanțe. Cei ce nu vor reuși anul acesta vor îndeplini la anul viitor. Acest program de reparare a drumurilor interurbane este planificat pe o perioadă de 5 ani. O parte din mijloace va fi acordată din bugetul local. De la noi au cerut alocarea banilor proprii, dar noi nu avem și este dus un dialog cu Republica Moldova ca acești bani să fie alocați din bugetul de stat. Avem nevoie să fie reparate 126 de kilometri. Banca Mondială va oferi sprijin Republicii Moldova pentru realizarea unui nou program de dezvoltare a drumurilor locale. În satul Congas a fost inaugurată o nouă alee. Această alee a fost inaugurată cu suportul financiar a fraților Caraseni. Aleea Cunoștințelor a fost inaugurată în satul Congaz, în fața liceului teoretic numărul 1. Monumentul a fost inaugurat la inițiativa fraților Caraseni. Dreptul de a tăia panglica a revenit mamei lui Stepanida Mihailovna. Eu doresc să spun și sper că în această zi are loc reînnoirea satului nostru. Eu știu că poporul nostru dorește o viață mai bună și sper că aceste lucruri bune se vor dezvolta în satul nostru. Cu ocazia inaugurării monumentului satului s-au adunat mai mulți locuitori, precum și oameni din străinătate. Ei au plantat mai mulți copaci în fața liceului. Unul dintre fondatorii aleei este Mihail Caraseni, care a subliniat importanța de a menține acest punct și acest loc să fie un loc de atracție. Eu doresc împreună cu primăria și cu oamenii să fie responsabili pentru această frumusețe din satul nostru și ceea ce facem este pentru viitoare generații. Locuitorii satului Congaz au fost foarte bucuroși și anume că în satul lor are loc ceva nou. Sunt foarte mândru că în satul Congaz există astfel de oameni care au grijă și instalează noi monumente. Eu le doresc tuturor o vacanță cât mai frumoasă și doresc totul ce se face în satul nostru se face pentru bunăstarea populației. În această zi în satul Congaz a avut loc și un eveniment sportiv, un concert de gală dedicat sărbătorii naționale Găgăuse Casăm. Votul de ieri a europarlamentarilor reprezintă un pas important spre legifierea deplină a societății politice și integrării economice a Republicii Moldova cu Uniunea Europeană. Declarația aparține președintelui Parlamentului Republicii Moldova, Igor Curman. Oficial a mai spus că este o zi deosebită pentru țara noastră. Această zi este deosebită pentru viitorul Republicii Moldova. Acordul de asociere este cel mai important tratat pe care l-a avut țara noastră. Pentru toți cetățenii, asocierea cu Uniunea Europeană înseamnă modernizarea Republicii Moldova după modelul european. Înseamnă dezvoltare economică, salarii și pensii decente, justiție corectă, servicii medicale accesibile, educație de calitate, drumuri mai bune, precum și soluționarea conflictului transnistrian prin reintegrarea țării. Drumurile cu gropi sau condițiile meteo nefavorabile nu vor mai fi un obstacol pentru polițiștii moldoveni. Inspectoratele din Găgăusea de poliție au primit mașini de teren. Automobilele au fost cumpărate pe bani europeni. Potrivit șefului Inspectoratului General de Poliție, noile achiziții vor spori productivitatea oamenilor legii. În timpul ceremoniei oficiale de cadonare a mașinilor, șeful Inspectoratului Poliției, Ivan Bodrug, a menționat că fiecare automobil cadonat va ajunge la sectorul de poliție. Inspectorii vor avea posibilitatea de a acorda servicii calitative populației. Automobilele au fost cumpărate pe banii europeni. Данные автомобили предназначены. Menirea lor va fi serviciul 24 din 24. Rapid, prompt, grupa operativă să iasă la fața locului, la locul crimei. Am ales acest model ca să aibă posibilitatea să ajungă în orice colț a Republicii. Au adus mulțumiri membrii executivului pentru ajutorul acordat.
Это уже вторая ласточка, надеюсь, что не последняя. Vreau să mulțumesc autorităților pentru aceste mașini care au fost acordate Inspectoratului de Poliție. Anul 2014 este anul polițistului și se realizează programul Cunoaște polițistul tău. Scopul programului este apropierea cu societatea, de a acorda transparență și de a colabora cu poliția. Anul acesta vor ajunge noi automobile, calculatoare care vor fi transmise Inspectoratului Poliției din regiune. Inspectoratele din teritoriu vor mai primi calculatoare și imprimante. Automobilele procurate au costat aproximativ 10 milioane de lei. Într-un drum bun pe colaboratorii poliției care vor lucra cu noile mașini au fost binecuvântați de către preotul militar Vyacheslav. Я желаю, чтобы Господь даровал вам всем здоровья, счастья, мира и благополучия, чтобы ангел-хранитель был все время с вами. Conducerea Ministerului de Interne a dat asigurări că până în anul 2017 poliția din țara noastră va fi echipată conform cerințelor europene. 6 automobile a primit Inspectoratul Poliției din Ceadărlunga, 3 au fost aduse la Comrat și 3 la Vulcănești. O zi mare a fost în autonomia Găgăuză, unde localnicii au sărbătorit încheierea sezonului agricol. Cu această ocazie, în orașul Ceadărlunga a fost organizată o expoziție la care fermierii au adus cele mai arătoase animale. La expoziție au participat peste 70 de crescători de animale și păsări domestice care au venit din Cahul, Ceadărlunga, Cemișlea și Orhei. Zi mare în autonomia Găgăuză, unde localnicii au sărbătorit încheierea sezonului agricol. Cu această ocazie, în orașul Ceadărlunga a fost organizată o expoziție la care fermierii au adus cele mai arătoase animale. La expoziție au participat peste 70 de crescători de animale și păsări domestice care au venit din Ceadărlunga, Cimișlia și Orhei. Еще с 50-х годов. Din anii 50, la Ceadărlunga se desfășoară expoziția de animale. Anume, acest raion se slăvește cu fermele de animale, cu gospodăriile și cu păsările de casă. Oamenii, anume în această perioadă, după ce finisează lucrările agricole, veneau la aceste expoziții pentru a vinde și a face schimb. Este un moment foarte interesant și ne dă dovadă că această ramură este dezvoltată în autonomia Găgăuză. Vizitatorii au putut nu doar să admire păsările și animalele, ci și să le cumpere. Eu pot spune una, că scopul de bază este de a renoi ramura de creștere a animalelor. Aici este foarte important că au fost adunați producătorii din mai multe raioane. Scopul este de a crea o nouă gospodărie și de a crea noi rase de animale care să fie cunoscute nu numai în Găgăuzia, dar și în alte regiuni. Тоже новое продаем к этому празднику. Da, într-adevăr, este o expoziție foarte importantă. Anume, aici au fost aduse diferite animale. În prezent avem 2 gospodării, una la Comrat și alta la Tomai. Sute de vizitatori au admirat iar Marocul. Asemenea, expoziții se desfășoară foarte des la Ceadărlunga. Занимаюсь пчеловодством и из них могу делать вот. Noi am adus diferite animale. A fost și anul trecut aici. Atunci am vândut foarte multe. Мы с Комрата привезли вам вот такой. Eu de mult timp mă ocup cu creșterea animalelor. Este important ca să particip la această expoziție. În prezent, la Ceadărlunga au fost aduse și alte produse agricole, precum și tehnica agricolă care a fost demonstrată. Мы представляем здесь широкий спектр. Facem bere, țuică, anume din produse naturale, ceea ce constă din mere. Evenimentul este organizat al 4-lea an consecutiv. Organizarea acestuia a costat peste 35.000 de lei, iar banii au fost dați de sponsori. Republica Moldova va plăti mai puțin pentru gazul rusesc furnizat de Gazprom. La această înțelegere au ajuns viceprim-ministrul Republicii Moldova, Andrian Candu, și vicepreședintele companiei Gazprom, Alexander Medvedev. Gazul rusesc va fi cu $45 mai ieftin. Astfel, prețul gazului va fi în primele 2 semestre ale anului 2015 de $331,8 pentru 1000 m3. Este o realizare, un efort depus. S-a semnat prelungirea contractului de tranzitare a gazului, ceea ce înseamnă că stabilitatea în securitatea energetică este realizată. Prețul de bază prevăzut de aproximativ $332, ceea ce constituie o realizare. Foarte mult apreciez contribuția companiei Gazprom și aduc sincere mulțumiri echipii Moldova Gaz și a Ministerului Economiei. Coincis, Ministrul Economiei Andrian Candu.
240.000 de moldoveni sunt amenințați cu interdicție de a intra pe teritoriul Federației Ruse. Datele au fost oferite de reprezentanții ambasadei Rusiei la Chișinău. Ieri la Comrat s-a desfășurat o întrevedere la care au fost discutate aceste chestiuni. Pentru unele încălcări, locuitorii din Republica Moldova care muncesc în Federația Rusă pot primi interdicție de a intra pe teritoriul Rusiei. Da, problema запрет мне поставили на таможне. Problema constă în faptul că mi-au introdus interdicție în baza articolului 26 timp de 3 ani. Nu cunosc de ce au fost aceste interdicții, am îndeplinit harta migrațională și nu am indicat corect scopul. Sunt interdicții care mi-au fost acordate. Soțul meu este în Rusia, sunt cetățeni ai Rusiei, nu-mi pot explica de ce au interzis. Încălcări, după cum am menționat, reprezentanții au fost diferite. Președintele Societății Compatrioților Găgăuzi a declarat: nu este corect îndeplinită carta de migrare și aflarea pe teritoriul Federației Ruse. Patenta este timp de 1 an de zile, dar trebuie de prelungit la fiecare 3 luni. Reprezentanții au declarat că restricțiile se referă la cetățenii care nu au primit permis de muncă, patent sau viză de reședință. Ceilalți străini care vor depăși termenul de ședere de 90 de zile vor primi restricții de a intra în Rusia timp de 3 ani. Eu consider că nu este corect, deoarece cetățenii din Republica Moldova trebuie să aibă dreptul de a pleca să muncească în Federația Rusă. Oamenii cred că aceste prevederi sunt prea dure. Sper că aici țara vor fi oferite locuri de muncă și dacă găsim locuri de muncă, sperăm că acolo va fi mai bine. De această părere sunt și membrii societății civile care menționează că există o problemă. Noua lege a fost adoptată și a cerut să fie rezolvată problema migranților ilegali. Potrivit Ministerului și Protecției Sociale, aproximativ 21.000 de cetățeni moldoveni au primit deja interdicții de a intra în Federația Rusă. Astăzi la Comrat s-a desfășurat ședința Consiliului Municipal. Pe agenda zilei au fost discutate mai multe chestiuni. Primăria municipiului Comrat a alocat 280.000 de lei pentru construcția unui tun și construcția rețelelor în microraionul de nord al orașului Comrat. O asemenea decizie a fost luată de Consiliul Municipal. Decizia privind alocarea resurselor financiare pentru proiectul de conectare la apă potabilă în vecinătate și rețeaua publică în raionul de nord a municipiului Comrat s-a discutat în cadrul ședinței de astăzi a Consiliului Municipal. Potrivit specialiștilor, construcția turnului de apă și destabilirea conductelor pe strada Șefcenco va costa 284.000 de lei. Pentru această decizie, consilierii au votat în unanimitate. Proiectul este conectat la rețele de alimentare cu apa orașului, în conformitate cu evaluările de 1.700.000 de lei. Amintim că în prezent rețeaua de alimentare cu apă a populației din acest raion nu este disponibilă. Stimați telespectatori, aceasta a fost emisiunea Știrile Săptămânii. Noi vă dorim o zi cât mai frumoasă.